La mine nu prea există mese fără ardei iute și varianta asta de ardei iute murat în oțet și miere este demențială. Eu am folosit 1 kilogram de ardei iute pe care l-am curățat de semințe. Cum am făcut asta? Am tăiat ardeiul la ambele capete și cu ajutorul unui bețișor de mâncare chinezească am scos semințele dinăuntru. Nu mă deranjează iuțeala, dar mă deranjează când această ramură de oțet plutesc foarte multe semințe și devine tulbure. Astfel, păstrăm niște borcane frumoase și o formă drăguță a ardeiului. Am procedat la fel cu toți ardeii, am tăiat în felițe subțiri și i-am pus deoparte. Când totul a fost gata, am început să pregătesc borcanele. În fiecare borcan am adăugat căței de usturoi, boabe de piper, boabe de muștar și foi de dafin. Am început să îndes ardeii înăuntru. Am încercat să-i împing cât mai mult cu putință ca să rămână strânși și să nu avem multe goluri între felii. După ce am terminat, m-am apucat de marinadă. Pentru asta am folosit o parte oțet, 2 părți apă. Aici trebuie să faceți voi în calcul cam câtă marinadă vă trebuie, dar rețeta este la fel. Am adăugat și sare, 2 linguri de miere și am pus-o la foc până când s-a încins. După ce a dat în clocot, am turnat-o direct așa fierbinte peste borcanele de ardei. Le-am pus capacul și i-am strâns bine și o să aștept să ajungă la temperatura camerei până mâine înainte să-i bag în cămară. Partea bună la această rețetă este că o să avem niște ardei iuți, dulci acrișori, care își vor păstra această culoare frumoasă foarte mult timp. Sunt perfecți la orice masă și ei direct din cămară. Un mic fun fact despre mine, eu mănânc pâine prăjită cu unt și cu acești ardei murați. Ați putea să încercați să vedeți cum este.